allora ma poi corsa fiamo prima per ora si ce va împreună și cu toții împreună cu trei din mari cărturari ai culturii românești. Lucian Blaga, Mihai Eminescu și George Coșbuc. Parafrazându-l pe marele nostru gânditor Constantin Roica, ar spune că toate dobitoacele trăiesc care în aer, care pe pământ, care sub pământ, care în ape, dar omul trebuie să trăiască în cultură. Avem și ni s-a dat o singură viață. Scurtă. Și atunci fiecare dintre noi ar trebui să gândească cum pot să-mi folosesc eu toate forțele pentru fericirea celor pe care îi iubesc și pentru slava lui Dumnezeu. Fără aceste două comandamente, viața omului nu are nici o valoare. Doamne, care le ești și vei fi, nu ne despoia, nu ne săraci, nu ne lăsa să pierdem orice fel de suferință, numai pe aceea care distruge, dar nu pe aceea care unește ființa într-o ființă. Fă ca semenii noștri, de la oameni la albine, de la împărați la răstigniți, de la biruitori la biruiți, să înțeleagă că există și această suferință. Din totdeauna și de acum înainte, singura legătură dintre noi și tine, Doamne.
se coace pe linul în boabe de struguri și în gușă de viper veninul. Cu un chiot aș vrea să închin în cinstea sălbaticei mele minuni care pleacă, lăsându-mă singur cu plânsul, cu voi și cu toamna. Veniți lângă mine și cel care are urechi de auzit să audă durerile. Nu sunt atunci decât atunci când râd. Să râde, dar astăzi în mine amarul și în hohote mari să-și arunce pocalele nori. Cel cărește așa straniu pe cer e cornul de lună, nu, e un ciob! Dintr-o cupă de aur ce-am spart-o de boltă cu brațul de fier. Veniți mai aproape. Sunt beat. Sunt beat. Și-aș vrea să dărâm tot ce-i vis. Tot ce-i templu și altar. Veniți lângă mine. Tovarăși. Ca mâine o să mor. Dar vă las moștenire minunatul meu craniu din care să beți pe lin când vă e dor de viață și o travă când vreți să urmați. Veniți după mine. Este un text shakespearian, parcă e scris de Shakespeare. Și fiecare monolog are un mesaj. Este monologul lui Decebal, într-una din piese, care vorbește despre faptul că Decebal a fost blestemat ca neamul lui să se împrăștie în lume. Și spune, mergeți, mergeți, poate cu o soartă mult mai bună vă așteaptă în lumea largă. Lăsați copiii și părinții voștri să doarmă duși în alt dacii pământ și împrăștiați și risipiți prin lume, purtați cu greu blestemul cel port eu. Și uite că blestemul se îndeplinește. Cam atâția suntem care muncesc și în țară câți împrăștiați în lume și își lasă copiii aici care nu-i mai îngrijește nimeni. Într-un alt monolog vorbește despre faptul că la baza existenței omenirii este răul. Și spune rău și ură, dacă nu sunt, nu este istorie. Monologul pe care se va recita acum este monologul lui Luca Arbore. Luca Arbore a fost omul de încredere al lui Ștefan cel Mare, care la vârsta senectuții, la 100 de ani, vorbește cu strănepotul lui Ștefan cel Mare, cu Ștefăniță Vodă, care vine și el acasă, ca toți tinerii, de pe la discotecile lor de atunci, pe mai multe cărări. Și nu-l crede pe bătrânul Arbore, care vorbește despre dragostea de țară. Deci, imaginați-vă că de acum vorbește Luca Arbore
de vină. Când capul n-are minte și ochii n-au lumină, când în poporul timid, pătruns de o noapte tristă, nimic nu mai lucește, nimic nu mai există, când nu mai e virtute, când nu mai e putere, virtutea cea săracă, vezi cum pe uliți piere, când țara bântuită de bici nehotină plânge după dreptate și după legi suspină, atunci singura moaște ca targ pe mării val e palida ruină din vârful unui deal. Cu noaptea și cu somnul și visul zboară, trece și nu rămâne în minte nici amintirea rece. Pe când ruina pală e un vis încremenit, e un bas tăiat în piatră, e un veac înmărmurit ce secole mai durează și ce ne aduce aminte de oameni mai puternici, de vremi mai mari, mai sfinte. Și în bătrân și în tânăr, ruina înfierbântă un dor fără de seamă sau o durere sfântă. E dragostea de țară. Moldova veche, iubirea pentru tine azi un eres, bătrâne. Azi dragostea de țară nu ne mai șade bine. N-ați înțeles. Mai bine, boierilor, poate că nu o să mă înțelegeți, dar voi vorbi de un vodă care a murit de mult. Acest voivod mare, încins de biruințe, din vorba cărui lumii au rămas doar sentință, din viața cărui lumii au rămas numai fapte, a cărui nume falnic l-ați subt cu al mamei lapte, ceea ce pentru voi e doar un basm crud, pe acest om eu însu cu ochii l-am văzut. Eu nu-s din lumea voastră. Eu nu-s din timpul vostru. Voi ardeți. Eu mă potul. Voi sunteți. Eu am fost. Viața vă e o lungă cu flori vie. Iar bătrânețea cruntă e o palidă pustie. Dar cu evlavia aceea cu care un om în lume citește o carte veche, pie, fără an, fără nume, scrisă pe ei margini de-a pusnicului mână, cu o vorbă înțeleaptă, cu o slovă mai bătrână, cu evlavia aceea, voi trebuie negreșit să mă ascultați cuvântul de ani limpezit. Și eu sunt o carte veche ce Dumnezeu a scris, de Ștefan ticluită, cum el m-a înțeles, când ca un soare mândru cu inima de jar, ce soarbe nori de aur din marea de amar, el m-a înălțat pe mine din mare, din popor, la rancurile mririi, la tronul lucitor. Mi-aduc aminte acum de un ospăț mare pe care l-a dat Ștefan înaintea morții sale. Îmbătrânit ca raza și slab ca vechiul leu, stătea Ștefan cel Mare pe falnic tronul său. La lui picioare
picioare și umbrezi, îngenunchiat stăteam. Pe fruntea lui senină de aur diadem, în mâna lui uscată de aur sceptru greu, pe umeri plete albe, barbă, pe pieptul său. Sub genere lui sure, ardea suflet aprins în două stele negre, de un foc încă nestins. Cum luna îmbracă lumea în alba ei privire, așa privește Ștefan prin sală cu mărire. Și zice: frământă lumea întreagă în visele lor mari, eu văd o stâncă albă, o stâncă de argint, plutind peste morminte, pe moarte mări plutind, plutind prin secori negri, cu fruntea ei senină, și simt că n-asă viață fui umbrei de lumină. Și acea stâncă albă, ce stă cu capul în cer, e unirea României! E visul meu de fier, ce l-am visat o viață fără să-l pot ridica! Azi, sufletul minciată, se stinge viața mea. Azi, sufletul minciată și ochiul meu se stânge, dar las o moștenire.
ce-am scris-o col meu sânge, las României toată înalt mărețul vis, pe fruntea ei senină, în fecioară stă scris.